Acest video este pentru tine dacă simți că relația ta de cuplu este un carusel emoțional fără sfârșit și în loc să te simți împlinit și sigur alături de partener, trăiești constant cu frica de a fi abandonat sau neglijat. Vom explora împreună una dintre cele mai comune și totuși puțin discutate forme de atașament care apare în relații și anume atașamentul anxios. Te invit să rămâi alături de mine pentru că vei afla nu doar cum să recunoști semnele acestui tip de atașament în relațiile tale, dar și ce pași poți urma pentru a te vindeca și a avea relații sănătoase și împlinite. Vei descoperi că nu ești singur în această luptă și că există soluții pentru a-ți depăși temerile și a trăi relații bazate pe încredere și siguranță. Vei afla mecanismele care stau la baza acestui tip de atașament și cauza principală care îl generează. Te voi ghida printre semnele clare care îți pot arăta dacă tu sau partenerul tău manifestați un astfel de comportament. Mai mult, vom explora împreună etapele esențiale de vindecare, astfel încât să poți transforma anxietatea din relații în forță și stabilitate. Rămâi alături de mine și vei afla cum să-ți regăsești liniștea sufletească într-o relație de cuplu. Să începem! Atașamentul anxios este un tip de legătură emoțională caracterizată printr-o teamă profundă de respingere și abandon. Persoanele care dezvoltă un astfel de atașament tind să fie extrem de sensibile la semnalele primite din partea partenerului și deseori interpretează orice semn de distanțare ca un pericol pentru relație. Aceste sentimente intense de anxietate pot duce la comportamente de control, posesivitate și chiar la sabotarea relației. Dar de unde provine această frică intensă? Originea atașamentului anxios e adânc înrădăcinată în experiențele noastre din copilărie. Teoriile psihologice, în special teoria atașamentului dezvoltată de John Bowlby, sugerează că relația pe care am avut-o cu părinții sau cu persoanele care ne-au îngrijit în primii ani de viață influențează profund modul în care ne formăm relațiile de-a lungul vieții. Dacă în copilărie ai avut părinți sau îngrijitori care au fost inconsistenți în oferirea de afecțiune sau siguranță, este posibil să fi dezvoltat un atașament anxios. Haideți să vedem care sunt principalele semne ale atașamentului anxios în relația de cuplu. Dacă te regăsești în următoarele comportamente, este posibil să manifesti un atașament anxios. Nevoia constantă de reasigurări. Persoanele cu atașament anxios simt adesea nevoia de confirmare și validare din partea partenerului. Acest lucru poate însemna să ceri frecvent asigurări că ești iubit, dorit și apreciat. Frica de respingere. Teama de a fi respins sau abandonat este o caracteristică centrală a acestui tip de atașament. Acest lucru poate duce la sentimente intense de gelozie și suspiciune, chiar și atunci când nu există motive reale. Tendința de a interpreta negativ. Persoanele cu atașament anxios tind să interpreteze greșit sau să exagereze semnalele negative primite din partea partenerului. O simplă întârziere la răspunsul unui mesaj poate fi percepută ca un semn că partenerul își pierde interesul. Dificultatea de a fi singur. O altă caracteristică comună este dificultatea de a fi singur. Persoanele cu atașament anxios pot simți o nevoie exagerată de a fi mereu alături de partener sau de a fi în contact constant cu acesta. Comportamente de control. Din dorința de a menține relația, persoanele cu atașament anxios pot recurge la comportamente de control, cum ar fi încercarea de a controla activitățile sau relațiile partenerului. Și acum, haideți să vedem care sunt etapele de vindecare ale atașamentului anxios. Recunoașterea existenței unui atașament anxios este primul pas către vindecare. Următorii pași sunt cruciali pentru a scăpa de această frică profundă. Autoconștientizarea. Este esențial să înveți să recunoști momentele în care anxietatea începe să-și facă simțită prezența. Jurnalele de autoreflecție sau terapia
pot fi instrumente utile pentru a înțelege mai bine tiparele de comportament. Comunicarea deschisă cu partenerul. Într-o relație, comunicarea este cheia. Exprimă-ți sentimentele și temerile într-un mod deschis și sincer. Partenerul tău ar trebui să fie conștient de anxietățile tale, astfel încât să-ți poată oferi sprijinul necesar. Dezvoltarea unei independențe emoționale. Este important să înveți să fii fericit și împlinit în afara relației de cuplu. Acest lucru înseamnă să-ți dezvolți hobby-uri, să-ți faci prieteni și să găsești activități care să-ți aducă bucurie. Exersarea încrederii. Încrederea în partener și în relație trebuie cultivată. Acest lucru se face prin exersarea unor mici pași de încredere, renunțând treptat la comportamentele de control și lăsând partenerul să-și manifeste liber afecțiunea. Terapie și consiliere. Dacă simți că anxietatea ta este copleșitoare și afectează grav relația, terapia de cuplu sau individuală poate fi de mare ajutor. Un terapeut te poate ghida în procesul de vindecare și te poate ajuta să-ți dezvolți abilitățile necesare pentru a gestiona aceste sentimente. Este important de menționat că, pe lângă atașamentul anxios, există și un alt tip de atașament nesigur și anume atașamentul evitant. Persoanele cu atașament evitant tind să fie reticente în a se apropia emoțional de partener și să evite intimitatea pentru a se proteja de posibilele dureri. Recunoașterea acestor tipare este crucială pentru a înțelege dinamica relației și pentru a lucra la îmbunătățirea ei. Dacă vrei să afli mai multe despre stilurile de atașament în relația de cuplu, în descriere și în primul comentariu al acestui video vei găsi linkul spre materialul Află dacă ai atașament evitant în relația de cuplu, descoperă, înțelege și vindecă. În plus, dacă găsești interesantă informația din acest video, te rog să îi acorzi un like. Fiecare like mă ajută enorm și crește șansele ca acest material să ajungă la mai multe persoane. Îți mulțumesc! În concluzie, atașamentul anxios poate părea o povară imensă într-o relație de cuplu, dar cu răbdare, autoconștientizare și sprijin poți transforma această frică într-o bază solidă pentru o relație sănătoasă și plină de iubire. Este un drum lung, dar fiecare pas te aduce mai aproape de o relație în care să te simți în siguranță și iubit. Nu uita, vindecarea începe cu tine, iar odată ce ai început acest proces, vei deschide ușa către relații mai fericite și mai împlinite. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.